într-o iarnă lungă grea, dorule, tata la război era dorule, lângă ușa unei case, dorule, întuneric frig era, dorule. Așa prăpădiți de foame, cinci copii de scurt ședeau, ghemuiți pe un pat de scânduri, lângă lor mamă plângeau. Mamă, o coarjă de pâine, of, dorule, dă-ne, mamă, să mâncăm, dorule, până când fric și foame, dorule, ne lași, mamă, să îndurăm, dorule. Nu mai plângeți, mamă, zice, că nimic nu va lipsi, voi veți avea de toate dacă tata va veni. Astăzi, dar chiar și noi, n-am știut de război. Copiii noștri știu de război doar din cărți și filme și slavă Domnului. Dar mă întreb, vor avea ei discernământul să înțeleagă când vor crește lumina acestei păci? Vor putea ei să aprecieze la justa valoare liniștea și înțelegerea și împăcarea între oameni și între state? Mă întreb dacă noi o mai putem face, deoarece războiul din Transnistria și războaiele care bântuie astăzi pământul ne demonstrează că nu este chiar atât de simplu. Ne demonstrează că șarpele venenos al dușmăniei, al urei și intereselor șovine încă este viu pe pământ și el veghează asupra a ceea ce avem mai scump și mai sfânt, viața. În aceste condiții, doar memoria vie păstrată din generație în generație, doar cultivarea adevăratelor valori pot să ajute viitoarele generații să păstreze și să înmulțească pacea. Marele poet Rojdestvenski spunea la timpul lui că memoria este necesară mai mult celor vii decât celor morți. Să ne ajute Dumnezeu să ne îndeplinim această misiune cu pietate, fiecare după cum poate și după cum îi sunt capacitățile. Să dăm onor și considerațiune veteranilor de război, văduvelor de război, să nu uităm de orfanii de război și să spunem cât vom mai fi vii, veșnică pomenire celor care au căzut pentru noi. Pomul fericirii, marele pom, văzut din lună, pământul frumos, să-l facem să fie frumos și de aproape, cu mulții lui golași și pletuși, cu albastrele, minunatele ape. 4 buchi facem de 3 ori la rând, pace, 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 cel mai drag cuvânt. Fără el copacii nu floresc nici când, nu e fără pace viață pe pământ. Cer senin ne place, cânte când zăvoi, pace, pace, pace și nici când război. Stimați fiule, mulți ani și dumneavoastră, la mulți ani! Cu aceasta, mitingul consacrat celei de 66 aniversări de la biruința în al doilea război mondial se anunță închis.
la un miez din noapte, uf, dorule, cerul bate încetat, dorule, a grapat un geam și vântul, dorule, acum suflă mai turbat, dorule. Mama îngrozită tace, învălindu-și pruncii săi, color în zdrințe murdare ce abia se țin pe ei. Dragii mami, adormiți, dorule, mama este lângă voi, dorule, să nu pierdeți voi speranța, dorule, tata vine din război, dorule. Nu veți suferi de foame și nimic nu va lipsi, voi veți avea de toate dacă tata va veni.